Bună ziua, dragilor și prietenilor, cum ar spune nepoțica mea americană Ana. Bună ziua, dragilor și prietenilor. Da, Ana, să știi că am fost atât de bucuros când am stat duminică seara de vorbă și am făcut videoconferință. Am fost atât de bucuros când Miss te-a numit regina matematicii. Este excepțional. Excepțional. Acum, Ana, răspunderea ta este enormă. Trebuie să înțelegi că de la o zi la alta trebuie să te pregătești și mai bine, și mai bine ca să devii regina matematicii. Profesoara tuturor celor care sunt de vârsta ta. Și Miss să învețe de la tine câte ceva. Pentru că tu ai șansa de a învăța de la Bubu. Nu mai întinde vorba, pornim repede la treabă. Dar atenție, dragilor, voi, învățători, părinți și bunici, cum să fac să ajung la voi, să vă atenționez că există proful online și că el se ocupă acum de lucruri cel mai spectaculos. Aici, jos, acum, de la clasa 0 începând. Nu știu, poate într-un moment, când Dumnezeu va rândui, vei ști cu toții de existența profului ăla. Să sperăm că așa se va întâmpla. A, lecția 12-a, nu, cred că a 14-a, 15-a. Am uitat în firul lecțiilor când am făcut asta data trecută. Deci cred că e a 15-a lecție, în șirul lecțiilor pe care le-am făcut. Astăzi este 14 septembrie, este sărbătoare la Sfintei Cruci. Și iată că eu am ajuns cu la tabla asta și mă gândesc să fac o lecție. Aura, am să respect ce mi-ai spus, să fie așa de 15-20 de minute, pentru ca să poată fi urmărite de către copii. Așa, 2016. Ce trebuie să facem în continuare? Ana, Maria, deci trebuie să faceți câte o fișă. Fișa, să zicem, fișa numărului 15. Ori l-am făcut pe 15. Acum l-am făcut apropo de lecția 15. Da? Fișa numărului 15. Așa trebuie să aveți voi, așa trebuie să înceapă, să spunem, fișa aceea, foaia aceea goală, pe care pune fișa numărului 15. Și acum, pe o dreaptă, deci pe o dreaptă, luăm și punem undeva 0, Ana și Maria și toți ceilalți copii care sunt în clipa asta în clasa 0 sau întâia, în exterior nu există clasa 0. Ei bine, 0 pus aici, apoi luăm un segment ca unitate de măsură, cam atât de mare. Și zicem, am să rămân mai de stânga pe 0 ăsta, ca să-mi încapă bine, de 0 aici și vedeți cât e de mare ăsta, îl pun o dată și aici pun 1, apoi încă o dată 2, încă o dată 3, încă o dată 4, încă o dată 5. Deci, practic, adaug câte un segment și spun câte sunt până la el acolo, 5. Apoi mai pun un segment 6, mai pun încă 1, 7, încă 1, 8, încă 1, 9, apoi pe 10, încă 1. Primul număr făcut din două cifre, da? Primul număr, ăsta este număr, până aici sunt cifre, dragilor, da? Primul număr construit, după adăugarea a încă unui segment, după cele 9, primul număr făcut cu două, primele două simboluri, cifre, 1 și 0, 10. Și acum încep. 10, în loc de 0, acum pun încă 1. Păstrez 1 ca să spun că sunt 10 segmente până la el și mai pun încă 1, 11. Apoi, încă 1, 12. Parcă zic 0, 1, 2, 3, 4, păstrând 1 tot timpul aici. Ca să marchez că aici s-a întâmplat cam, iată, 10 segmente. Apoi 13, apoi 14, apoi 15, apoi 16,
Apoi încă 17. 18. 19. Și vine următorul segment care îmi indică că am mai pus la cele 10 încă o 10. Și de aceea e 20. Și îl cadrez. Deci până la el, până la poziția asta, am 20 de segmente. Ei bine, am să mă opresc la cifra, așa cum am spus, fișa pentru numărul 15. Fișa pentru numărul 15. Și discut tot ce se poate discuta despre ea. Și acum încep aici. Și să spun. 15 acesta, 15, înseamnă cât? 14, 14 plus 1. Deci la 14 plus 1. Hai să spun așa invers. Că 14 plus 1 egal cu 1 plus 14 și egal cu 15. Deci 14. 14 plus încă un segment, fac 15. E ca și cum aș spune un segment, un segment, sau un segment, deci eu zic 14 plus 1, ori spun 1 plus ceilalți 14. 1 plus ceilalți 14. Aceeași lucru, tot 15. Da? Acum, adaug aici, că din 15, dacă scad pe 1, din toți 15, dacă scad pe 1, obțin 14. Și tot atât de bine din 15, dacă scad pe cine? Dacă scad pe 14, obțin 1. Aceste lucruri trebuie făcute simultan. Deci, după ce am zis că 14 plus 1 egal cu 1 plus 14 egal cu 15, spun că din 15, dacă scad pe 1 din cei doi termeni, pe 1 rămâne 14, iar dacă scad pe 14, rămâne 1. Apoi, 13 plus 2, tot până la 15 astea, da? Deci 13 plus 2, e de parcă aș aduna pe 2 plus 13 și fac tot 15. Da? 13 plus 2 egal cu 2 plus 13 egal cu 15. Pe axă vorbim. 13 plus 2, 13 până aici, nu ne numărăm la un capăt, că deja este punctat acolo. 13 plus 2 ajung la 15. Adică din 15, dacă scad pe unul din cei doi termeni, ori pe 2, ori pe 13, pe 2 și îmi dă 13, iar dacă scad din 15 pe 13, obțin pe 2. Da. Apoi, 12 plus 3 e de parcă aș spune 3 plus 12 și iată că obțin pe 15, nu? Din nou, vreau să văd dacă se înregistrează, să nu cumva să permeția. Da, se înregistrează. Iar acum din 15, dacă scădem pe 12, obținem 3. Iar dacă din 15 scădem pe cine? Pe 3, obținem, am cam făcut invers aici, dar nu are importanță, nu trebuie să respect neapărat chestia asta. 15 scăzut 12. Hai să o zic, ca să meargă în aceeași literă. Din 15 scădem pe 3, obținem 12. Iar din 15, dacă scădem pe 12, 12, obținem pe 3. Da? Fiindcă cei 2 la un loc, 3 și cu 12, fac 15. Dacă pe rând scoți din total, fie pe 3, fie pe 12, obții pe celălalt. Dacă scazi pe 3, obții pe 12, dacă scazi pe 12, obții 3. 11, 11 plus 4, deci 11 plus, aici este 11, plus 4 segmente, fac tot 15. 11 plus 4 egal cu 4 plus 11, și egal cu 15. Da? Adică din 15, dacă scădem pe cine întâi, pe 4, facem, obținem 11. Iar dacă din 15 scădem pe 11, obținem 4.
10 plus 5 este egal cu 5 plus 10 și egal cu 15. Adică din 15, dacă scădem pe 5, obținem 10, pe 5, da? Pe 5 obținem 10. Din 15, dacă scădem pe 10, obținem 5. Aici este momentul când aș vrea să remarcăm un lucru important. Că putem ajunge la 15 numărând din 5 în 5. Adică să fie 5, 10, deci 5, 10, 15. 5, 10, 15. Adică ce am făcut? Lui 5 am mai pus încă un 5 și am făcut 10, 10, 15. Dragilor, este important să faceți și acest joc la numerele la care, mă rog, puteți gândi din cât aici, din 5 în 5. Mă pot gândi și din 3 în 3. Deci asta a fost o variantă din 5 în 5, dar pot să spun și 3, 6, 9, 12, 15. Deci, din 3 în 3. 3, mai pun încă o dată 3. 6 și încă o dată 3. 9 și încă o dată 3. 12 și încă o dată 3. 15. Practic, acolo unde aveți posibilitatea să vedeți voi, cei mari, divizorii lui 15, numărați și din 3 în 3, în cazul nostru, și din 5 în 5. Foarte important este. Foarte, foarte important, pentru că reușim astfel să ne ducem ușor spre, mai târziu, tabla mulțirii. În clasa a doua să ajungi acolo. Dar dacă aceasta se repetă de jos, jucându-se, tot secretul este schema asta. Da? Este reprezentarea pe axe. 3, ochiul de-al altei fuge la alte 3, 6, la alte 3, 9, la alte 3, 12. 3, 6, 9, 12 și iată 15. Ana, avem o lecție acolo. Ana, știi bine când te-am pus să numeri tu din 2 în 2, din 3 în 3, din 4 în 4, din 5 în 5, da? Și ai remarcat un lucru spectaculos. Că la toate te-ai descurcat tu, reușind să sesizezi o repetiție de la un loc încolo, bunoară la, nu știu, la ce, la 40, la 60, până la mijloc și încă o dată se repetă, ai văzut o șmecherie acolo. Ei, la 7, din 7 în 7 n-a mai mers. Și ai remarcat, e selecția acolo. Din 7 în 7 nu mai merge șmecheria. Aici o să vedeți mai târziu când o să ajungem. Dar mă întorc la fișa numărul 15. Deci, cu ce începem? Reprezentarea a câtor mai multor numere, nu? Eu am mers până la 20 aici. Apoi, aici, m-am oprit la 15 și am zis. Ca să ajung la 15, care sunt cele două posibilități? 14 plus 1, 13 plus 2, 12 plus 3, 11 plus 4, 10 plus 5. Nu puteam să ratez să numesc și cu scăderea. Adică din 15, dacă scazi pe 1, dar tot aici pe axă lucrați, pe axa numerelor aici, ca el să vadă, să materializeze, ochiul lui să meargă. Nu mai trebuie să-i ceriți. Odată fișa asta care o voi face până la capăt, îi spune, fă fișa cu cifra 10. Cu cifra 15, cu cifra 12, cu cifra, cu numărul, iertați-mă, cu numărul. De la 10 încolo numere avem. 10, 11, 12, 13 și el așa trebuie să facă. Și eu am să continui să arăt încă mai departe ce mai putem face. 9 plus 6, 9 plus 6 e egal cu 6 plus 9 și egal cu 15. Aici este momentul cel mai important. Dragilor, sunt greutăți imense, imense. Atenție ce vă spun. Vă spun un om care are responsabilitatea cuvintelor sale. Greutăți imense de acum. Pentru că au copii, dau aici la 9 plus 6 divers, 13, 14, 17. Pentru că aici trebuie să-l învățăm în felul următor.
Cred că am să, să scriu desușurat. Da, așa vă spun. 9 plus 6 este egal cu... Și zic, celui mai mare, lui 9, îi mai trebuie 1 ca să ajungă la 10. Pentru că când am făcut 10-le, am zis că e compus din 9 plus 1. 10-le este compus din 9 plus 1. Și atunci, eu pe 6 îl scriu ca 1 plus 5, deci egal cu 9 plus 1 plus 5. Da? Așa trebuie să învețe. Așa trebuie să scrii desfășurat. Insist, desfășurat. Cu cât face asta, uitându-se pe... va ajunge să meargă, să apară automatismul 96 fac 15. Nu deodată. Când tu, învățător, îi tot repezi și faci asta mecanic, el le dă la întâmplare. Dar dacă pe asta insiști, pe formarea, pe fișa asta, tu acasă, părinte, tu acasă, bunic, făcând așa ceva, iată, 9 plus 1, dragule, a făcut 10, da? A făcut 10 aici. Și e cam mai departe cu 10 plus 5, iar 10 plus 5, știi că face 15, nu? La 10 pui pe celălalt de 5, iată, după 10, mai pui 5, vine 15. Ei, așa, sau la 10 se lipește 5-ul și locul, ocupă locul lui 0, cele 5 segmente și ai făcut 15 segmente. Asta vreau neapărat să înțelegeți. Și sigur, acum, hai să luăm. Dacă din 15 scădem pe 9, obținem cât? 6. Sau dacă din 15 scădem pe 6, egal cu 9. Mergem mai departe. 8 plus 7 egal cu 7 plus 8 și egal cu 15. Adică 8 plus 7 ajunge până la 15. Că aici sunt 7. Sunt odată 5 cu 2, 7. 8, 8 până aici și cu 7, adică un 5 și 2, face exact 15. Ei, dar cum gândim? Între 8 și 7, mai mare este 8. Și atunci zic, lui 8, cât ar mai trebui desfășurat? Da, desfășurat. Deci 8 plus 7, cum trebuie să-l obișnim să gândească? Egal cu 8 plus 2, că lui 8 până la 10. Vedeți, 10-le ăsta este perfect aici. El, la el ne referim tot timpul. Facem o 10, completăm o 10. Mai trebuie un 2. Dar de unde l-am luat pe 2 ăsta? Din 7. Și cât o mai rămas din 7 dacă am luat un 2? Mă rămas ăsta 5. Fiindcă 7 și cu 2 fac 5. Fiindcă 5. Da? Fiindcă 5 și cu 2 egal 7. 2-ul ăsta îl lipesc la 8 și am făcut 10-a și am luat 5-ul. Și cu... Deci așa trebuie să învățăm să gândească. Deci 8 plus 2 plus 5 și este egal mai departe cu 10 plus 5 și este egal cu 15. Deci, insist, dintre cei doi termeni ai adunării, vedem care e cel mai mare, iată 8, lui cât i-ar mai trebui ca să ajung la 10? Doar 2. Și atunci, iată că am făcut mișcarea, am luat din 7 pe 2, l-am lipit aici, am făcut 10, deci acești doi am făcut 10, și cu 5-ul, iarăși 15. Este esențial. Esențial este. Dacă așa, învățați să gândească. La început, așa trebuie să desfășoare. Ca făcând asta de mai multe ori, el singur, cu foaia goală, asta având-o, deschizând calculatorul la Prof Online, deci tastează pe Google, Prof Online, și vede cifra 15, da, scris acolo, vede, urmărește el, învățați-l să descopere ce fac eu acolo. Nu voi, părinții, trebuie să vedeți ca să-l explicați lui. Nu, el să vadă, o, ce tare, ce multe șmecherii, o, m-am prins, fac așa, mă descurc. Și în continuare, acum o să spunem că
din 15, dacă scădem pe 7, egal cu 8, iar din 15, dacă scădem pe 8, egal cu 7. Acum, dacă scădem 7 plus 8, dar este 7 plus 8. Deci, practic, am epuizat despre 15 tot ce se poate. Care sunt noutățile? Acolo unde, să spunem, aici este 4 plus 1, nu? Aici e 3 plus 2. Aici e 2 plus 3 pentru 5. Și 10 rămâne. 10 rămâne. Deci nu prea nu e atât de dificil. Când am ajuns de aici 8 plus 6 și 8 plus 9 plus 6 și 8 plus 7, aici lucrurile s-au complicat, e nevoie de formarea 10. Pe când pe aici puneva 14 plus 1, nu e mare, ca și cum a zis 4 plus 1, că 10 se păstrează. 13 plus 2, 3 plus 2, 10 se păstrează. 2 plus 3, 1 plus 4, deci lucrurile acestea sunt foarte clare. Despre cifra 15, asta trebuie să înțeleagă tot copilul, că el reprezintă un număr de obiecte, este reprezentantul unei mulțimi de obiecte, în total, la noi aici am luat segmente, 15 sunt, puteau fi 15 puncte, 15 cerculețe, 15 triunghiuri, dreptunghiuri și mai departe. Deci el este reprezentantul prin construcția asta, e reprezentantul mulțimii acele de obiecte. Și cu acestea putem jongla ca să vedem care sunt cele două perechi, sau care sunt cele două numere care adunate fac 15. 15 din cine se poate compune? Cu ocazia asta am văzut și numărarea din 5 în 5, 5, 10, 15 și din 3 în 3. Iată, 5, 10, 15. Din 3 în 3. 3, încă 3, 6, încă 3, 9, încă 3, 12 și încă 3, 15. Asta trebuie să o aibă el, să fie în stare să o facă. Dacă o face fără greșeală, înseamnă că începe pe sărite și dăm cât face 7 și 8. Da? Pe sărite. Adică în clipa în care asta o știe să o facă, începem. Cât face, să spunem, 9 plus 9 plus 6, egal cu cine? Sau 9 plus cine, egal cu 15? Da? 9 plus cât, egal cu 15? Și ne jucăm în felul ăsta. De acum să vedem dacă el și-a întipărit bine în minte și dacă poate să facă să reacționeze corect. Da, atât cu 15. Mă opresc aici. Ia să vedem dacă s-au dus ceva. S-au dus 20 de minute.